Dumnezeu, Iisus Hristos, apostolii au luptat și luptă pentru curăția cuvântului lui Dumnezeu, pentru a se transmite învățătura cuvântului lui Dumnezeu mai departe curată. Pentru că astăzi există foarte multe religii și foarte multe învățături greșite. De exemplu, este foarte populară învățătura că noi trăim după har și Dumnezeu ne dă o libertate totală. Și sunt oameni care spun că Dumnezeu ne iubește, că El acoperă toate păcatele, să trăim și să ne savurăm viața la maxim, că totul va fi bine, ce ne chinuim, ce ne păcăim, o singură dată ajunge. Și sunt oameni care spun că în Roman capitolul 10 este scris: cine va chema numele Domnului va fi mântuit. Dar este important să înțelegem că înainte de capitolul 10, în capitolul 8, Apostolul Pavel a scris că dacă Hristos este în voi, atunci trupul este mort pentru păcat, adică fie Hristos, fie păcatul. Alegerea este la noi, pentru că nu putem să chemăm numele Domnului și să fim mântuiți dacă noi suntem murdari, dacă noi credem că dacă putem să ne trăim viața cum vrem noi în păcate, dar Dumnezeu ne iartă, de fapt trăim în iluzie, pentru că Iisus Hristos ne îndeamnă la pocăință, Iisus Hristos ne îndeamnă la curățire, Iisus Hristos ne îndeamnă la a lepăda euul nostru, adică firea noastră, mândria noastră, păcatele noastre, a ne curăți interiorul, a avea o inimă bună, o inimă iubitoare. Iisus Hristos ne îndeamnă la sfințenie, la o viață în care să răstignim păcatul, să nu mai păcătuim, ci să fim ucenici al lui Iisus Hristos și să ducem cuvântul mai departe ca și alți oameni să fie salvați. Dacă și tu dorești să studiezi cuvântul lui Dumnezeu, care dă viață, eliberare, care ne eliberează de păcate, care ne ajută să ne pocăim, adică să ne mărturisim păcatele și să le corectăm, poți să înscrii